Mie mi-a dat partidul o sarcină grea să am grijă de ăsta micu și de ăsta mai mare, ăsta roșu. Mincinoșul, să mă întrebați de ce? Păi ăsta mare, dimineața, în fiecare dimineață când le dau mâncare, zice că îi va lăsa și lui ăsta mic, numai că ăsta se trezește greu și ăsta mare mănâncă totul. Dar știți ce mi-a spus mie? Că zic, domnule, uite ce te umpla, bă, roșitule. Și el mi-a zis, zice, domnule, da, dar știi că eu și muncesc, mai știu și limbi străine, am învățat și chineza. Iar ăsta micu, și el, isteț, așa cum îl știți, mi-a spus că rupe și el puțină italiană. Și amândoi, așa, unul chinezește și unul românește, vedeți ce culori frumoase au, se înțeleg. Păcat că nu vorbesc limba română. Doi papagali, doi mincinoși. Amândoi m-au mințit. Mă credeți? Deci el cheamă pe unul Vio, pentru că e nume de aici, Neauș, de-al nostru, tot laud vorbind pe Bucovina Vio. Pe celălalt Laur, că așa-i plăcea lui ăsta micu. Și uite așa, l-avem aici pe ăsta roșu Vio, pe ăsta micu Laur. Doi mincinoși. Ia trăiat, îi mai dă peste nasul ăsta roșu.